Salut și bine ați venit la un nou video pe canalul Trips on Budget. În vlogul de astăzi vă invit să veniți cu mine cu trenul de la Praga până în Timișoara să vedem cum este o călătorie așa de lungă și cum se vine. Este ora 5:20, este de vreme, gara din Praga este destul de goală. Voi merge acum spre peroane, nu mai pierdem vremea prin gară. Dacă doriți să vedeți cum arată gara, vă las linkuri de la alte două clipuri de ale mele în care sunt imagini din gara din Praga mai detaliate. Haideți să mergem la peron. Bună dimineața! Bine ați venit la un nou video Trips on Budget. Astăzi mă aflu în Praga, e dimineața de vreme, 5:20 și voi merge spre România. Acest trip va fi practic în două bucăți. Primul va fi un tren Eurocity al CSK Draghi până la Budapesta, în Ungari, și de acolo voi lua până la Timișoara un tren CFR. Haideți să vedem cum sunt aceste trenuri, să facem o comparație între două trenuri internaționale a două companii diferite, CFR și CSK Draghi, căile ferate cehești. Dar prima dată, haideți să vedem cum arată puțin Praga, stația din Praga, stația centrală. Haideți! Acesta este vagonul restaurant al trenului nostru. Mi se pare o idee foarte bună și utilă că avem acest tip de vagon, deoarece durata călătoriei este destul de mare. Trenul face de la Praga până la Budapesta aproximativ 8 ore, așa că acest vagon este binevenit. Trenul are vagoane de clasa a doua diverse, atât tip salon cât și tip compartiment, precum și locuri speciale pentru persoanele cu nevoi speciale și zonă pentru familiile cu copii. Când am de mers mult cu trenul, cum e și în cazul acesta aproape 8 ore, eu prefer vagoanele de clasa a doua tip compartiment, pentru că sunt mai intime și mi se par mai bune pentru o distanță așa de lungă de parcurs. Așa se prezintă un compartiment de clasa a doua în acest tren. Avem internet prin Wi-Fi inclus, avem prize, există și sistem de audio de anunțare a stațiilor, precum și sistem de infotainment pe hol, cu informații despre ce stație urmează, viteză și în cât timp ajungem. Mie mi se pare destul de decent, iar scaunele sunt destul de confortabile și ele se și pot trage formând un pat. Mi se par niște condiții bune de călătorit. Și acum haideți să vedem mai în detaliu cum se prezintă acest vagon de clasa a doua. Putem vedea ecranul cu infotainment care ne arată stațiile, ne arată și și viteza. Vedem că acest vagon are sistem electronic pentru a arăta
dacă sunt rezervate locurile sau nu. În compartimentul la clasa a doua are 6 locuri și așa arată. Avem destul de multe prize, precum și mufe USB, ceea ce e foarte bine. Acum vreau să vă arăt cum se pot trage scaunele, în așa fel încât acest vagon este util și pe timp de noapte sau pentru odihnă. Și dacă nu este plin de oameni, chiar se poate sta foarte confortabil. Chiar se poate dormi, 3 persoane pot dormi foarte bine în acest compartiment, în această configurație. Și acum să mergem să vedem și cum arată baia. Avem pe hol un indicator care arată dacă toaleta e ocupată sau nu. Acum vedem că nu i-a prins, deci este liberă. Haideți să verificăm. Acest vagon este de tipul 2191 și CFR-ul are vagoane asemănătoare, dar mai vechi, 2190, pe care le utilizează în mod deosebit pe rutele externe. Toaleta este curată, nu sunt mirosuri urâte, avem dezinfectant, avem prize, avem săpun. Singurul minus e faptul că apa cam vine cu țărâita. În rest, condițiile sunt foarte bune. Prima oprire, Colin. În mod normal, trenul ar trebui să continue de aici spre Pardubice, Český Trebova și Brno, pe magistrala principală de cale ferată a Cehiei. Dar aceasta, în momentul filmării, în proces de modernizare și erau lucrări pe ea, și de aici trenul o va lua în sud pe o rută ocolitoare, mai muntoasă și puțin mai lentă, până spre Brno. Și acum mă aflam în drum spre vagonul restaurant, am vrut să mă duc să-mi iau o cafea. Aici am greșit pentru că nu mai aveam bani cehești, coroane cehești și POS-ul nu funcționa și nu acceptau altceva în afară de coroane, așa că nu am putut folosi. Asta e o lecție de ținut minte că ar fi bine să ai bani în moneda locală dacă vrei să folosești la vagonul restaurant. Așa că astăzi pentru mine vagonul restaurant a fost inutil. Păcate. About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action, what we can be. Life with no distractions, we'll get away. This is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out. Die with my own doubts. Be free with me. Let's go, let's be free with me.
not looking back. Eyes on the freeway, Bonnie and Clyde. A classic cliche, we're on the run. This is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out. Die with my own doubts. Be free. Ajuns deja în Ungaria, se vede Dunărea, doar ce am intrat. Până aici călătoria a fost destul de ok, a trecut destul de repede. Prima parte a fost tuneric, așa că am putut să dorm. Un minus la acest tren aș putea să spun că e faptul că nu se poate plăti cu cardul la vagonul din restaurant și trenul are opriri destul de scurte. Așa că până acum nu prea am avut alte opțiuni de a cumpăra ceva extra neavând cash. Ca o concluzie, să spunem că tot ne apropiem, mai avem cam jumătate de oră până la Budapesta. Acest tren a costat 20 de euro, plus încă 3 euro rezervarea, care nu e obligatorie. În față de trenul CFR nu e obligatoriu să-ți iei bilet ca să rezervi. Eu zic că e un preț destul de just pentru distanța parcursă între Praga și Budapesta, este destul de mare. Trenul a fost destul de bun, am reușit să am un compartiment doar pentru mine, chiar dacă am avut și rezervare, că am vrut să am, deși aș recomanda să nu luați rezervare, mai ales la trenurile foarte de dimineață, cum a fost și acesta. Trenurile între Praga și Budapesta sunt cadențate și în general vin undeva la 2 ore, pleacă din 2 în 2 ore și cred că sunt și 2 perechi care pleacă din Berlin și trec prin Praga spre Budapesta. În Budapesta voi sta aproximativ 3 ore. Trebuie să schimb gara pentru că noi ajungem în Newgate și va trebui să merg în Keleti, de unde voi lua trenul CFR spre Timișoara, cred că Interregio 79, care cred că merge și spre București. Încă o prevedere așa a Dunării, foarte frumos. Acum chiar de 1 decembrie mă întorc spre Timișoara. Și am ajuns în Budapesta Newgate, am ajuns la timp, la ora 12:20, exact cum era stabilit. Din păcate, aici am pierdut, nu s-au salvat filmările pe care le-am făcut spre Budapesta Keleti, așa că ne vom vedea direct în Budapesta Keleti, de unde vom lua trenul CFR spre Timișoara. Până acolo am folosit transportul în comun din Budapesta. Sunt deja în tren, acesta este clasa a doua, așa arată, este un vagon salon și se anunță a fi destul de plin. Există și prize, din păcate unde am stat eu nu au funcționat. Mese, fiindcă scaunele sunt situate față în față, există și o masă, foarte utilă, dar vagonul din păcate este destul de jigărit, să zic. El este destul de nou, e din 2005-2010, ceva de genul acesta. Toaleta este ok, cât de cât curată, din păcate miroase. Totuși putem compara cu ce am văzut în trenul CHS și parcă este o diferență destul de mare, plus mirosul care există, din păcate. Dar poate fi folosită cât de cât, în condiții decente. Am ajuns în gara la Budapesta, ca să luăm, să iau trenul spre Timișoara, Intercity sau Interregio 78, nu și Intercity, o să fie împrășat de locomotivă MAV, de un Trax. Trenul e destul de plin, din păcate este un singur vagon, de clasa a doua, care până la București, vagon de cușetă, iar vagonul de clasa a doua este destul de mic. Știu că erau 2 vagoane anul trecut, posibil să se fi schimbat, dar a fost binevenită o adăugarea unui nou vagon, mai ales astăzi, în decembrie. De asemenea, mai sunt vagoane care merg la Locoșaza, încă vreo 2, încă vreo 4, dar acelea au alt plan tarifar, ce am înțeles, decât vagoanele internaționale. Haideți să vedem cum este acest drum și mai am doar 5 ore jumate până la destinație.
time it breaks. Doesn't matter, weak or strong. Take your time and do your tricks. All I do is sing along. Yeah, I need you around for brighter light and firmer ground. When you believe in me, love is gonna set me free. Used to be anonymous. Now the world has seen your face. Și am ajuns în Timișoara Nord, fără nicio întârziere. Aici majoritatea oamenilor coboară, pasagerilor. Trenul va continua spre București. Se atașează vagoane suplimentare la trenul nostru, de la Timișoara la București, inclusiv vagon de dormit și vagon cușetă. Cât timp vă las să vedeți procedura și manevra care are loc, să sumarizăm puțin drumul pe care l-am avut astăzi. Cu CFR a fost ok, drumul a fost puțin dubios pentru că normal erau două vagoane clasa a doua înainte, fiind și 1 decembrie trenul a fost aproape plin, iar de la Arad la Timișoara s-au mai urcat pasageri și s-a stat chiar și în picioare. În rest a fost ok, puțin toaleta nu foarte bună. Ca o concluzie, tot tripul, eu zic că a fost destul de bun. Prețul la biletul CFR este de 65 de lei, 70 ceva de genul acesta. Vă mulțumesc că ați fost cu mine, ne vedem în clipul următor, like și subscribe.